Timișoara primește o veste bună. După 4 ani de procese, TAS a decis. Începând de astăzi, de la ora 17, echipa simbol a orașului și-a recăpătat palmaresul și culorile. Societatea lui Claudiu Zambon a pierdut definitiv orice drept asupra numelui Politehnica Timișoara. Drept urmare, din FC Timișoara, clubul alviolet se va numi din nou Politehnica Timișoara.